PSD trebuie să respecte programul de guvernare, literă cu literă, din scoarță în scoarță, și să nu uite ce a promis pentru 2017. O nouă lege a salarizării, investiții în școli, investiții în spitale, sprijin pentru întreprinzătorii mici și mijlocii. Noi avem îndoieli că toate acestea vor fi realizate la nivelul pe care și l-a asumat PSD-ul prin programul de guvernare, dar insist pe acest aspect, au câștigat, trebuie să guverneze. Să știți că noi am depus, Partidul Național Liberal a depus amendamente suficiente pentru o bună restructurare a proiectului de buget, conform conceptului nostru liberal, dar cred că 99,99% din amendamente au fost respinse. După câte rețin eu, au fost acceptate câteva amendamente pentru diaspora. Dar extrem de puțin semnificative și pentru diaspora aceste amendamente care au fost acceptate. A fost o treabă mai mult de fațadă, ca să nu cumva să zicem că avem ceva cu diaspora și că nu suntem de acord cu cu anumite proiecte pentru diaspora. Iar noi, la nivelul județului Dolj, am depus 4 amendamente prin cei 3 parlamentari care reprezintă Partidul Național Liberal. Un amendament a fost pentru Spitalul Regional, care va deservi 2,5 milioane de cetățeni locuitori ai Olteniei. De asemenea, autostrada Pitești-Craiova, sau Craiova-Pitești, cum vrem noi să spunem, fiindcă e obligatoriu să plece de aici din inima Olteniei. În felul acesta, cred că am ieșit din acea izolare economică, având la dispoziție o infrastructură rutieră modernă și satisfăcătoare sub toate aspectele. De asemenea, a fost un amendament referitor la închiderea inelului de centură al Craiovei, centura de sud a Craiovei. Și, nu în ultimul rând, o solicitare privind finanțarea lucrurilor de finalizare a catedralei din Craiovia Nouă, care are și un program social foarte complex, cu grădiniță, cu after school, cu o cantină socială, cu bibliotecă, și cred că era normal și firesc să se întâmple. A început în 1990. Sunt locuitor al cartierului Craiovia Nouă din 1965 și mi se părea firesc să susținem și acest punct de vedere. Toate amendamentele noastre au fost respinse mai mult sau mai puțin motivate. O să rog pe domnul deputat Ionus Stăi să vă prezinte detaliile asupra acestor puncte de vedere. Vă mulțumesc, domnule președinte, și eu mulțumim. După cum foarte probabil cunoașteți, anul trecut, sau sfârșitul anului trecut, a fost în sfârșit momentul în care 2 proiecte de importanță capitală pentru județul nostru, pentru orașul Craiova și chiar pentru această regiune au fost inițiate. Și mă refer la Spitalul Regional Universitar din Craiova și la o mult așteptată autostradă Craiova-Pitești. Evident că în această perioadă, în cadrul construcției bugetare și dezbaterii din Parlament, am așteptat cu foarte mare interes să vedem care este stadiul în care se găsesc aceste proiecte și prevederile bugetare care vor fi pentru aceste 2 proiecte anul acesta. Din păcate, bugetul care tocmai a trecut de votul Parlamentului în săptămâna trecută generează o mare confuzie. O mare confuzie atât la nivelul prioritizării investițiilor, pentru că, din păcate, se revine la filozofia guvernării Ponta, în care investițiile sunt aputate pentru a genera anumite creșteri ale veniturilor iluzorii a celor care depind de stat, salarii, pensii, sistem de asistență socială și multe altele. Iar cea de-a doua confuzie pe care o generează în momentul de față este stadiul în care se găsesc aceste proiecte care, în guvernarea Cioloș, au fost inițiate. Cele 2 de maximă importanță pentru Craiova nu fac excepție de la această incertitudine pe care a generat adoptarea bugetului. Și prima dintre ele este autostrada Craiova-Pitești. Situația este extrem de incertă, pentru că în momentul de față există pe e-licitație, lansată încă de anul trecut, o procedură
de achiziție publică, o licitație, a cărei termen de depunere a fost prelungit de 2 ori. E vorba de o licitație prin care se încerca, se contracta servicii pentru realizarea studiilor de fezabilitate și studiilor tehnice pentru această autostradă, pentru această mare investiție. Există activă și în momentul de față, în schimb, suma prevăzută în buget este de 19 milioane de lei. Atenție! Deși conform fișii de date a licitației, valoarea estimată este undeva la 39 de milioane de lei. Asta este prima confuzie și prima problemă. De ce această diferență? Cea de-a doua este legată de o surpriză. Această surpriză o constituie apariția, ca și prevedere bugetară în bugetul pe anul 2017, a unei investiții ce poartă numele Drum Expres Craiova-Pitești. Acest Drum Expres Craiova-Pitești are codul de obiectiv 1188 și primește, ca și alocare bugetară în acest an, 161.000 de lei. O sumă infimă, 35.000 de euro aproximativ. Probabil că sunt necesare să se roxeze sau să, eu știu, să cartografiezi câțiva kilometri de drum expres. N-aș avea nimic împotriva apariției unei asemenea investiții. Până la urmă, și un drum expres, sau acesta care se consideră a fi drum expres, poate fi refăcut, poate fi îmbunătățit. În schimb, să prevezi 35.000 de euro, să lași o autostradă într-o stare de incertitudine și să susții totodată tot la acest cod de obiectiv 118, că sunt necesare 3.872.041 de lei, este, din punctul meu de vedere, o situație total nealocuită. Eu nu înțeleg, vă spun sincer, pentru ce sunt prevăzuți acești bani. Nu înțeleg apariția suspectă a acestui drum expres cu 35.000 de euro aprobați ca și primă tranșă, atâta timp cât pe site-ul de licitație și chiar și în programul de guvernare al Partidului Social Democrat, Craiova-Pitești apare ca autostradă. Prin urmare, situația, din punctul meu de vedere, îmi pare că nu este o prioritate pentru guvernarea PSD. Probabil și de aici această confuzie în care au lăsat mult așteptatul proiect al autostrăzii Craiova-Pitești, care demarase anul trecut. Am să cer public și prin intermediul dumneavoastră și prin intermediul unor interpelări pe care am să le fac la nivelul Guvernului, Primului Ministru și Ministrului Transportului, să ne lămurească, unul, cu privire la pașii procedurii de achiziție publică în care se găsește licitația acestei autostrăzi Craiova-Pitești și doi, modul în care își dorește a bugeta, dacă vom avea un contractant care să facă aceste studii de fezabilitate, modul în care își dorește a aloca bani acest guvern pentru realizarea acestui obiectiv de maximă importanță pentru orașul și pentru județul nostru până la urmă. Cel de-al doilea, Spitalul Regional din Craiova. Nici aici situația nu stă mai bine. Chiar dacă în campania electorală PSD-ul licita electoral și vorbea chiar de 8 spitale regionale, se pare că nici cele 3 existente, ca și inițiativa a guvernării Cioloș, nu-și găsesc o situație și, bineînțeles, nici buget în acest an. Șansele păreau destul de mari, situația părea avansată. Există în momentul de față un acord, știți bine, semnat de fostul ministru Vlad Voiculescu cu BEI-ul pentru contractarea unui consultant care să scrie acel studiu de fezabilitate și toată documentația aferentă pentru a fi luați bani de la BEI. Am vorbit în cadrul Comisiei de Sănătate chiar cu Ministrul Sănătății, care a promis că va continua acest proiect. Și în buget nu apare niciun fel de detaliere, niciun fel de garanție, niciun fel de sumă alocată. Pentru că, într-adevăr, ca să poți să generezi asemenea investiții, trebuie să dai o hotărâre de guvern, ca
să aprobe indicatorii tehnico-economici rezultați în urma acelei cercetări care se face în momentul de față. Mi-ar fi drag, sincer vă spun, să văd că șansele acestei mari investiții mult așteptate cresc. În schimb, din păcate, atitudinea actualului guvern, la fel ca și cea reflectată în zona interesului față, sau lipsei de interes față de autostrada Craiova-Pitești, este minimă. După același model, vom interpela atât Ministerul Dezvoltării Regionale, cât și Ministerul Sănătății, pentru a ne informa clar și limpede când au de gând să pună pe licitație anunțul privind contractorul care să actualizeze studiul de fezabilitate. Și există interes, asta pot să vă spun din zona Ministerului Sănătății. Chiar cei care au făcut studiul în 2008, HCC-ul din Austria, s-au oferit să refacă și să actualizeze acest studiu de fezabilitate. Deci, momentul când va apărea, stadiul acordului, implementării acordului cu BEI-ul, realizat de Ministerul Sănătății de anul viitor și, bineînțeles, care sunt prevederile bugetare, dacă și le doresc a le corecta în condițiile unei rectificări, probabil la jumatea. Acestea sunt cele două subiecte pe care noi le-am susținut cu tărie și pe care nu vom ezita să le susținem și de acum încolo în cadrul dezbaterilor parlamentare și a dialogului și controlului parlamentar care îl avem cu guvernul. Vă mulțumesc.